Cel mai mult am făcut pauză la aproximativ 10 ore. Dar ce poți lua de ce în halul ăsta pe povești, mă? 10 ore e mult, mă, și să frești de bara asta să pilește. Ai vrut să zici de 10 ori în viața ta, sau nu știi număra, mai socotești odată. Vezi pe un băiat că face sex cu o fete, pare foarte mișto, dar de fapt realitatea e un pic diferită. E, bă, Costică, că tot le știi, dar mă, tu de unde știi cum e să fii să faci cu două... Nu, mă, cum am zis? Bă, Costică, tu de unde știi cum e realitatea, mă? Mă, tare aș vrea să facem un șpriț odată, să mă înveți și pe mine așa unele lucruri. Dar mi-am uitat papagalii în sat și n-am batăr, dacă aveam colivia, ci... Dar nu te pot lăsa singura, ci... Că tu nu ești sănătos. Odată faci povestea frumoasă. Puțin am făcut cam atunci când m-am dezvirginat, adică pe la 10 uni. Costinuțul meu, tu vorbești de altă fază. Nu, tu te-ai dezvirginat atunci. O vrut să zic, mămică, ta temperatura ți-o băgat termometru și o uitat de el o oră, jumătate de oră, mult o s-o fi luat cu poveștile, vezi tu, pe vremea aceea, să vorbeau oamenii între ei, nu ca așa, mă. Numai să ne mirăm unul pe altul. No, dar nu, tu te-ai dezvirginat. Tu, poate nici amu. Uite, eu, de exemplu, m-am obișnuit să-i spun ei iubire, iar îmi spune mie ori bubu, ori bebe. Ei, păi normal că la câte femei ai avut tu, normal că nu-ți mai aduce aminte cum te cheamă, mă. Adică, stai că tu ai avut femei, nu ea bărbață. Cine știe, mă, de ce nu se hotărăște cum te cheamă? Ori când ați făcut cunoștință, ai mințit ceva așa acolo, mă, că altfel nu-mi imaginez, mă, Costinuțul meu. Bebe, bubu. Nu trage către Costin. Îmi place foarte mult poziția 69, de aia. Uite, dacă n-ai încercat până acum... Costinuțul meu, tu ai făcut 60, mă, dar tu, dacă e să vorbim de cifre, tu n-ai asemănare nici cu 6, nici cu 9, mă, tu ești zdravă, mă, băiatule, mă. 60 l-ai pomenit pe 9. Eu m-am uitat împreună cu iubita mea și cu copilașul nostru Thomas, care nu prea are el atât de multă stare, dar, după cum se vede, cred că seamănă cu mine, nu? Tinuțul meu, puteam să jur că nu-i bună pielea pe tine când ne ziceai că reziști peste 10 ore în pat și că ai avut peste 100 de femei de pisi. Uite ce mățuc a ieșit din tine, lei una la una. Bucură-te, tati, nu mai băga lumea în seamă, lumea era dincolo de zoolofili. Cu bara, cel mai mult cred că am băgat cam 170, dar am făcut doar... Costinuțul meu, lumea e rea. Apoi ăștia nu știu ce înseamnă sportul, mă. Ce înseamnă să lucrezi cu greutatea corpului. Apoi la tine 170 de kg, ca și cum mai face flotări într-o mână. 170 ori 2, ia, 340. Păi, no. Nu vreau și te întreb cât stai la sală, că pun pariu că 3 generații prinse acolo. Tineri, bătrâni, forții bătrâni. Le împingi în miciuni de sală. Termina șmecheria. Rămâi așa pasiv, pozitiv cum ești tu și nu ți-o las pe ei. Nu arăt chiar ca Dorian Popa, dar vă garantez că am mai multe gagici decât el. Costinuțul meu, dar și normal n-ai tu ce te compara cu Dorinul. Mă, nici nu știu cum ai auzit de el sau ce știi, ți fi uitat la prietenă acolo pe Google, la search, Dorian Popa. Bă, lumea e rea. Ține-te așa, ești numărul 1, bă. 30 de minute de echivalentul la 8 ore de sală. Costinuțul meu, ți-am zis că nu știi socotii. Nu tu ești la care ai zis că ai făcut 10 ore sex sălbatic într-una. Și acum ne zici că 30 de minute de sex e echivalentul a 8 ore de sală. Deci o oră de sex e echivalentul a 16 ore de sală. Mă, omule, tu ai făcut 10 ore sex. E ca și cum ai fi făcută 160 de ore sală. Păi tu trebuia să te descompui, mă. Mă, nu-i fi pe invers. Că tu ți-ai umflat.